Hai, Ostolu, du-te acolo, ai grijă de el. Bobo, Cătăline, nu sta departe de el, ia-l aproape și zic că tu du-te la dublaj. Uite-l pe ăla. Da. Încearcă pe Sărmășan un pic. Hai. Bravo, copii, bravo! Hai, Damian, ridicează. Ce faci cu tare? Ce cu să vă salut cu tot? Stai să vă salut pe viitor! Cu viitor, Damian, dragă! Scoate de acolo! Scoate de acolo! Bravo, ești! Hai, Dani! Hai, Bobo! Bobo, trebuie să fugi, puiule! Și el! Bobo, măi! Bravo! Cealaltă parte, liniștiți-mă! Bobo, urmărește! Hai, Damian! Hai, presi sus! Teo! Haide! Nu pierzi! Bă, Bobo, te rog, trezește-te, mă! Bă, Bobo! Bobo, vorbesc serios! Hai! Așa, Bobolino! Bravo, Creșmarchi! Bravo, bă! Așa, scoate ceva! Bă, înțelegați! Am avut deja 3 ocazii. Așa, Hai, Luca, urmărește mingea, nu ai treabă cu arbitru. Hai să dăm gol! Hai, Damian, ai găsit! Bravo! Sărmășan, ai grijă că e schema aia primitivă. Bravo, Cicar! Bă, Damian, ia-o și la picior, mă! Ești! Bravo, hai, Sărmășan! Nu, mă! Hai! Hai, Damian! Gol! Hai! Păi, da, mă! Bravo! Dumnezeu își împune și Consiliul Local, primăria. Bravo! Ce-a făcut prostie? Ce? Hai, agresiv! Primul! Așa! Nu, mă, nu mișcă. Salut, Ida! Cătăline, mai rău! Damian, intră-n meci! Hai! Ce-i asta? Ești archicere pe loc! Uite cine te ține! Hai! Hai, Sărmășan! Hai, Luca, prin plan! Si!
mare. Hai, agresiv! Hai, dăm două Sănășan! Ei, Cătă! Cătă, Cătă! Gică dublează, Gică dublează! Care este la bană, mă? David, eu stau la bană. Stai, mă, la bană, mă. Hai, Iacob. Este intră. Hai, Gică! Gică la dublaj la Șeptar! Șeptarul! Hai, hai! Și! Așa! Schimbă! David, în spatele tău, David. David. Foarte bine, Bobu! Hai, legăm cam 5 de terțe! Lateral. Ei, domnul Zicu, cu 70 pe 50. David, nu dai iau. Hai, Sănășan, pe spate liber! Sănășan, ce e asta? Scoate ceva! Hai. Hai, Bobu! Live-ul n-am dat live. Nu are live. Uite, am zis să dau live, să așa nu pot să se uite live, care vor să uite. Dar nu merge live. Am fost să pui live, da, am văzut undeva. Nu mai complicat să așa O zis Adi că nu merge live. Nu, că am văzut înainte și am uitat. Hai, Luca! Vezi care rezervă multe, dacă îmi schimbă pe ăia și eu schimb înainte de pauză, poate dau mult. Nu o să nu mă prinde el până la urmă. David, pe cine ești? David, pe care ești? Nu la Bobo de acolo, mă! Ai văzut, mă? De acolo din 2 metri. După a fost la filmare. Bravo, Luca, ca la antrenament. Hai, Bobo! Hai, Bobo! Cade la Bisana. Ba, schimbă! Schimb, stop! Luca! Daniele! Hai să joci! Bă, dar în loc să vină să spună ce teren frumos, vă mulțumim. Vine și zice că nu e ok. El care joacă la weekend. Ce? Că n-ai jucat ajuns cu 50. Mă, omul, ei care joacă la weekend. Pe terenul ăla. Luca, lasă terenul căiut, dă cum ai dat în mod normal. Perfect ai dat, așa dai. Hai, luați mingea, luați mingea, Sănășan. Haideți, repede, alergăm. Hai, Luca, că uite, gata-i. Hai, ia Luca, joacă, Damiane, joacă. Hai, să duci-te. Hai, Ce v-a spus?
70-40 de ani nu-i folosim. Stai mult, domnule, dar el la weekend la 70 niciodată. Aia zic. Ăla la weekend are 70. Ăla la weekend. Nu mă, corect, dacă e așa zice, că așa se joacă. Să meargă și eu, să schimbe terenul de la weekend, să nu meargă acolo. Și Damian, arată! Joacă-te! Dacă nu ești corect pentru nimic, faci și lui. Nu ești degeaba, bă! Și, stop! Hai, și! Omul tău face preluare, copile. Hai, bă, bă, cu chestia, Marchi! Ăla e bun. Ăla e bun. 3! Hai, hai, repede, ia să vă sale mingea! Hai, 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 let's go! Hai, Cash Marchi! Hai, Cash Marchi! Bravo, Cătăline, tu ești Dumnezeu! Gică! Bravo, Gică! Salut de cămă, și uitat prietenul său. Damian, ăla trebuie să face mai bine pe teren la fizică. Ce? Bă, uite mine. Acum trebuie să mergem acolo. Stai aici, acum am gândit să iasă. Acum e bun. Uite pe ăla de sus, uite ce fizic cu viața. Uite cum face bine. Și eu spun, bă, omule, eu mă pricep la psihologie. Deci vă zic eu, nu e normal. Ce facem? Ce facem? Nu fi disperat, Damiane! Hai, Cash Marchi! Hai, Luca! Hai, Cash! Hai, Sărbășan! Ce-i asta? Cătă! Bravo, bă, copil! Bă, Damiane, tu nu poți să stai în ghete, mă! Hai, hai, hai! Hai, Cash Marchi! Hai, Bobo! Hai, Bobo! Și! Bravo, bă, copile! Bobo, dormeai! Hai, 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 Damian! Hai, Damian, hai, Damian, hai, Damian! Să te simtă! Bă, Gică! Și! Bă, Bobo, atent! Bobo, superficial, Bobo, te rog eu! Bobo, nu pierdem acolo, hai, nu-i nimic! Și, Damian! Și! Dar tu aluneci, bă, omule, aluneci, Damian! Da? Aoleu! Super! Da, uite că nu crește. Mă, Bobo, mă, dar era liber Sărmășan, mă! Bobo! Și sunghi un pic. Dar să-și opri. Pe interior să facă, ca să deschidă poarta. Haideți să mergem. Să mergem. Uite, Bobo! Bobo, te rog, nu mai pierde! Pas! Bă, Bobo, dai variantă Cătălin, mă! Schimbă! Ești el în are. Elune, iațu. Haide. Lung de linie! Dai, nu te rane și te poate. Ce ți-am zis e rane? Bă, Bobo, dar recuperezi și nu dai lui, mă! Bravo, măi. Dar din preluare o dai lui, mă! Și du-te. Bob! Bobo, te scot! Hai! Trezește-te! Dai-o margine, da.
Ești, bă, Damian, în margine să o dea, că n-are la cine! Și... Oh, nu! Uite, mă, ce faci, mă? Dar... Ăla nu poate, mă, ăla nu poate să stea în gheță. Kingo! Mai ai o pereche! Îți în vestiar? Du-te în vestiar! Crist, da, Casi, hai! Care deja are echilibru, dacă nu are echilibru, nu poate. Șut! Hei, mai jos, Damian, du-te, schimbă pietele pe investi. Kingo! Du-te, băiatul. Ce crampoane, nu? Ce crampoane? Hai, să-mi așa, hai, ce faci? Ce e asta, ce? Bravo, Piotr! Nu cade! Bravo! Hai, no, Cătăline! Cătălin, nu suntem așa disperați! Bă, Casi, ce faci, bă? Ce faci, Casi? Casi, unde stai? Casi, șasele, Casi! Băi, Casi, tu ești mijlocaș stânga, mă! Iară, bă, la scapă singur bobul din 2 metri. Ce e zeu? Nu trebuie să fac una, dai, că nu trebuie să la fac una. Nu ce înțeleg, nu Trebuie să-i mai dai una să nu se... Nu să mai mult, dacă le mai dai mult. Nu dau ce fac schimbări și nu. După minte, bună, că nu se le pierd lui. Și pleacă în origine. Cum i-au adus să se bată. Da, da. Da, vezi, a adus mult. Băi! Cine a făcut, mă? Cine, mă? Mă, Rareș, mă! Mă, Rareș, mă! Auzi că bravo, Rareș! Bravo! Nu mă știam, am făcut-o. Ce? Mă, Rareș, mă! Mă, Rareș, mă! Hai, Bianca! Hai, Casică! A, da, nu a fost corner, nu? Nu, hai, Bianca! Da? Da, da, da. Hai că te-ai speriat în măcar. Hai, bă, Luca, mă, fugi-mă. Dă-i fața. Bravo. Opa, s-a luat omul meu ghetele, tată. M-au prins de timp că fiul de Ungaria. Ăla e. Bravo, Bianca! Hai la tată, că Bianca te discută, dar putem să ne prezentăm. Bravo. S-a presionat singur, antrenamentul numai cu ea. Vezi că a fost pe luare și sus.
Ce mă? Lasă, ce? Hai! Hai, Damiane, că ai ghete noi acum, nu te mai prinde nici Dumnezeu. Uite, rupe și la piciorul. Bianca, stai acolo în careu! Bianca! Stai în careu, Bianca, dragă! Nu merge. Merge, mă, dar lasă-ți pe Bianca. Bravo! Bă, Rareș, mă! Bă, zi să se liniștească Luca. Cătălina, ai nebunit! Bă, Bobo! Bobo, umblă după mine, Bobo, dragă! Schimbă, ești marchi! Nu tot acolo, Daniele, că... Bravo, Cătăline, ești omul meciului! Vorbește, Ostoloș! Ostoloș! Hai! Și Bianca, și! Și Luca, hai că Damian! Tu! Uite-te la taleul ăla, apată. Bă, Bianca, ce cauți aici, mă? Bianca, ce cauți aici? Bă, Bianca, ce cauți aici, mă? Copilul ăsta a pierdut asta. Bă, băieți, bă, Bianca, stai bă acolo, mă! Hai! Bianca, nu pe loc, Bianca, că nu așa-i fotbalul! Cal, joacă! Hai, ce-și marchi, mă, dar mergi și mijlocaș, mă! Hai, repede! Felicitări! Bobo, măi! Vă terminați, mă! Domn arbitru! Bă, domn... Hai să vă fac. Hai, Bianca! Bravo! Hai, Bobo! Nu, Bobo. Bravo! Bravo, bă, băiatule! Vii la Bianca acum, mai bine că... Un șut, mă, direct trebuia. Noile. Hai, Luca. La Bobo, hai, Bobo! Bă, bă, ce te parcului, stai să la tine. Hai, Bianca, jos, felicitări. Deci numărul 10 și 7. Sărmășan! Cât mai se domnul arbitru? Haide, Cristian! 30. Cristian, du-te loc la Bobo! Bravo, Bobo! Cristian, nu aici! Bă, Bobo, nu te mai întoarce cu spatele, mă! Du-te, hai, Bobo, jos! Hai, Casi! Hai, Cristi! Haideți toți! Ei, Șerbi! Șerbi! Hai și Bianca! Bă, nu te întoarce cu spatele, foarte bine, dar nu te mai întoarce cu spatele, auzi? Hai, Damian, jos! Du-te stânga! Du-te, bă, stânga! Hai, Damian, jos! Bravo! Hai, Casi, pe vârfuri, Casi!
Cristian, ești mijlocaș. Ce? Bă, cum cât joci, mă? Când jocă. Cătălin, hai jos! Hai să rămâșa jos. Cât o zis, cât joc, mă? Când? Bagă-te, Cristian! Ești marchiat jos. Alo? Alo? La meci. La 10 încep. La 10 încep, nu o să încep. E ok. La fugă, dacă zici că ai testat-o și că am testat-o, da? Ce e asta, mă, Casi, mă? Dar leargă pe vârful, mă. Dacă se multe. Hai. Bianca, rămâi acolo, Bianca. Rămâi între ei, Bianca, dragă. Bravo, Dergi, nu ți-e frică. Uite, Bianca, ce spun eu. Cât e scorul, mă? 4? Cât e scorul, Luca? Hai, Andrei! Joacă cu Denis, fără probleme. Hai. Hai, Casi. Hai, Bianca, agresivă, că ești odihnită, Bianca. Hai pe privarea proastă. Așa. Bă, Bianca, niciodată nu ești unde trebuie, mă uit la ăla. Atâta să te faci. Servi șchiopă, tău. Da, mă, uitați că șchiopă, vă rog, voi nu șchiopă. Ei, bă, să dăm în pulă, vă rog. Damian, hai înapoi! Damian! Cristian! Du-te fundaș dreapta! Șerbi ești! Hai aici, mijlocați dreapta! Nu, rămâi stânga, Casi, du-te dreapta! Hai, Bianca! Și, gol! Zonțul. Nu. Uite la cap, bravo. Bravo, Dergi! Schimbă! Bă, Dergi, trebuie să spun eu să schimb partea de acolo, mă! Dergi, ai pe stânga, du-te, Damian, în centru! Hai, Bianca! Hai, Bianca! Pas cu bate. Hai să fie mai delicat. Nu fac aici. Dragă, să arăt. Hai să faci o treabă. Da, o să scriu raport, că nu e plințat. Margine! Alai! Bă, Bianca, tu unde stai, bă? Bianca! Hai că e bine că... 30. Joacă, uite Moșan, Andrei, joacă și Moșan mai repede, e gata deja. Fii atent aici. Toni, quanto che ho solo dato? Adesso per Coppa, vieni te. Că nu așa o zic nimic. E bine și... Damiane! Hai, ieși, una să se singura. Joacă! Ce-i așa, Luca? Informează-te!
Sergi, dacă ți frică, te trimit la grădiniță unde ți locul tău, bă. Nesimțitule. Sergi! Stai aici. Faci, bă, preluare și joci pe spațiu liber. Ce ți frică? Poți și pune iar, nu? Vidi să-l opresc, că-l oprești, da? Nu cred, mă, că după ani... Dacă filmam, dacă nu filmam dramatizare, nu se vede, că până îl aplădezi, nu poți să vezi dacă o filmat, dar o filmat, deci cum No, bine, dă-i ăla. să oprești, nu? Oprește și dăm respinsător.